Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură general colectivă pentru următoarea perioadă a lunii ianuarie, perioada cuprinsă între 12-18 ianuarie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Haideți să vedem care este situația importantă de știut pentru voi, dragilor din Berbec, în săptămâna 12-18 ianuarie. Care este situația importantă de știut? E vorba de un proiect, dragilor, un proiect foarte important pentru voi. Încă o carte, te rog. Bun. Ca și numere avem numărul 22, numărul 34 sau numărul 7. Avem aici, desigur, pe Mercur, care îmi vorbește de comunicare, îmi vorbește de intelect și de această planificare în mod special. Și, desigur, îl avem și pe Marte. Combinația asta dintre Mercur și Marte, să zicem așa, nu prea este cea mai bună. De ce? Pentru că e posibil în această săptămână comunicarea voastră cu ceilalți să fie una destul de dură. Veți fi destul de motivați în a vă expune punctul de vedere, în maniera voastră în care înfruntați provocările și destul de impulsivi în comunicare. Aici probabil că trebuie să aveți un pic de grijă. Acum, respectiv, vorbind strict de energia acestor două cărți, avem planul, da, și despotismul. Planul, așa cum am mai spus, îmi vorbește despre un proiect nou, o idee nouă, o negociere nouă, ceva legat posibil chiar de partea imobiliară, da? De proprietăți, case, proiecte legate de acest lucru. E posibil ca pe parte profesională să aveți, pentru a obține ceva favorabil, pentru a avea o anumită reușită pe plan profesional, probabil că trebuie să vă impuneți într-o manieră mult mai autoritară, dar de asemenea cu limite, da? Cu echilibrat așa, un pic echilibrat. Sunteți într-adevăr într-o energie în care vreți să reușiți, ținând cont că Marte este și planeta care vă guvernează, deci sunteți foarte motivați, aveți inițiativă, aveți curaj, aveți ambiție și eu cred că se va activa și acel instinct de supraviețuire care vă va ajuta foarte mult și atunci veți acționa, pentru acest plan veți acționa, ca să zic așa, un pic în forță. Dacă vorbim de partea asta a bănuților, aș spune că sunteți foarte încrezători în forțele proprii, că veți depăși o anumită situație financiară. Dar într-o manieră, aș spune, cum să spun eu, destul de un pic complicată cu această carte aici, despotismul. De ce? Pentru că e posibil ca anumite lucruri să vă împiedice sau anumite persoane să vă împiedice sau poate chiar modul vostru de comunicare să împiedice această realizare la nivel bănesc. Așa că
cum am mai spus, mare grijă în această săptămână pe comunicare și felul în care comunicați este bine, să vă impuneți punctul de vedere, dar să încercați pe cât posibil să nu vi-l și depășiți. Cum am mai spus și în lecturile anterioare, pentru voi, dragii mei din Berbec, și din punct de vedere astrologic, se recomandă ca până pe, nu știu, după 17 și chiar către sfârșitul lui ianuarie să încercați să fiți cât mai echilibrați pe toate planurile. Da? Se pare că deocamdată planetele încă nu joacă acea carte câștigătoare pentru voi și trebuie să fiți un pic mai echilibrați. Da? Să lăsați impulsivitatea care vă caracterizează și această comunicare să o faceți într-un mod cât mai inteligent posibil. Ce aș mai avea eu de spus? Că e posibil în partea asta relațională să apară anumite mici asperități. De ce? Există într-adevăr dorința asta de a fi echilibrat în relație, de a fi relația să fie cât mai consolidată. Totuși apare tendința de a-l domina un pic mai mult pe celălalt. Iar această tendință vă poate juca o pasă destul de proastă. Așa că atenționarea cam de aici ar veni. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 12-18 ianuarie. Da, se pare că sunteți foarte, foarte hotărâți. Sunteți conștienți că aveți tot ceea ce vă trebuie pentru a reuși într-un anumit proiect, într-un anumit domeniu, într-o anumită situație. Ohoho, foarte multe. Mai aveți un pic de tras. Haideți să vedem. Situația voastră actuală este, avem magicianul care ne vorbește de intelect, de folosirea logicii, abilităților pe care voi le aveți sau pe care voi vi le-ați dezvoltat de-a lungul timpului. Aveți acea energie, aveți acea voință foarte mare și acea cunoaștere și chiar înțelepciune pe care ați deprins-o de-a lungul timpului în a vă folosi acele abilități în folosul vostru, în beneficiul vostru. Nu știu, poate e vorba de asemenea trebuie să vă spun că aici îl avem pe Mercur, așa cum îl avem și în cărțile Belin. Deci e clar că comunicarea este un factor important în această săptămână pentru voi și felul în care voi o veți folosi în propriul vostru beneficiu. Pentru că, nu știu, dacă vorbim de partea asta profesională, probabil că este foarte indicat să aveți o comunicare cu ceilalți, cu șefii, cu angajații. Acum depinde de fiecare, adaptați în funcție de ce unde lucrați, ce activități desfășurați, depinde foarte mult felul în care voi comunicați cu ceilalți. Cât de asertivi sunteți în momentul în care vreți să vă impuneți un anumit lucru, o anumită decizie. Ca să o dau așa mai pe românește, trebuie să fiți un pic șireți și să manipulați cumva situațiile prin intermediul comunicării în favoarea voastră. Oarecum aș spune că lucrul ăsta este foarte important în această săptămână, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Chiar și cel, cum să spun eu, e posibil pe planul ăsta financiar să vă vină o idee genială, dar dacă nu o veți comunica, dacă nu o veți aborda,
da? Sau cum procesați informația pe care voi o primiți și cum vă adaptați ei, asta va depinde succesul vostru. Dacă vorbim de viața sentimentală, voi sunteți cei care aveți soluția la anumite probleme care pot apărea în relația voastră, și lucrul ăsta vă și ajută în același timp, pentru că veți înțelege relația la un nivel mult mai profund. Dacă vorbim, de exemplu, de cei care sunteți singurei, într-adevăr, există șansa să aveți parte așa de o nouă poveste, să cunoașteți pe cineva nou, dar, de asemenea, felul în care voi veți comunica va face diferența. Acum, trecutul recent, avem Marea Preoteasă. Trecutul recent v-a învățat o lecție importantă. Poate pe majoritatea dintre voi, da? Fiind o lectură general colectivă. Dar un lucru important pe care ne-l spune Marea Preoteasă este acela că ea deține foarte multă intuiție, stăpânește această lume din punctul ăsta de vedere spiritual, intuitiv, are o grămadă de lucruri pe care le știe, informații, da? Dar cred că cel mai important lucru pe care îl face Marea Preoteasă este că spune atât cât trebuie spus și nimic mai mult. E ca și cum probabil că experiențele din trecutul recent v-au făcut să vă dați seama că pentru a obține anumite lucruri, pentru a rezolva anumite situații, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, câteodată trebuie ținute acolo în păstrare, da? Și nu trebuie să spuneți tuturor, domne, eu vreau să fac cu tare, eu vreau să fac cu tare, pentru că apar tot felul de energii negative, cum ar fi, de exemplu, invidia, gelozia. Astea sunt energii negative care la un moment dat te afectează și atunci stai și te miri, băi, vreau să fac ceva important pentru mine, dar uite, am spus la toată lumea și parcă nimic nu mai îmi iese. Deci probabil că un rol important au avut aceste experiențe în care ai avut poate mai multă încredere în propria ta intuiție. Intuiția o avem cu toții, să nu aveți impresia că numai anumite zodii o au sau numai anumite persoane, toți avem intuiție. Important este cât de mult o dezvoltăm, pentru că intuiția, paradoxal, este acea senzație pe care o avem, pe care ne dă propriul corp, dar care nu are legătură cu rațiunea. Pur și simplu, dacă simți că trebuie să pleci dintr-un anumit loc sau dintr-o anumită situație, aparent, cu ghilimele de rigoare, fără motiv, pentru că nu te simți bine, pentru că energia propriului tău corp nu se simte bine în locul respectiv, lângă persoana respectivă, asta de fapt este intuiția care încearcă, într-un mod, să zicem, mai puțin rațional, să spună aici nu e bine pentru tine. Deci toți o avem, depinde de noi cât de mult o dezvoltăm. Ei, și se pare că unii dintre voi chiar ați lucrat și la partea asta. Acum, care ar fi cauza, sau mai bine zis, de unde provine această situație actuală? De la un rege de cupe. Posibil unii dintre voi ori să aveți persoane în zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion, lângă voi, în jurul vostru, în familia voastră, în cercul vostru restrâns, care au avut un rol determinant și de unde voi ați avut cumva de învățat, ca să zic așa, v-ați dat seama că indiferent. Și aici, pentru a generaliza, mă scuzați, e posibil ca unii dintre voi chiar să aveți un ascendent, poate, într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, sau să aveți pe Venus, Luna, da? În aceste zodii de apă. Acum, punând toate aceste lucruri la comun, ce ne spune de fapt acest rege de cupe? Că indiferent cât de dificilă este o anumită situație, trebuie să-ți menții calmul, trebuie să-ți menții măsura, înțelegerea și poate că trebuie să îți dai seama că sunt situații în care diplomația și toleranța sunt factori importanți în a rezolva anumite conflicte sau anumite situații destul de complicate.
Așa că lucrul ăsta a pornit de la această înțelegere profundă, da? Acum, care este mesajul Universului pentru voi, dragii mei? Mesajul Universului spune felul următor cu acest 4 de bâte, că poți obține stabilitate, că poți, cum să spun eu, poți trece prin momente grele și că va veni un timp în care te vei bucura. Trebuie să vă spun, acest 4 de bâte cumva vă și reprezintă ca și zodie. Deci vor fi momente în care te vei bucura, nu trebuie să-ți pierzi optimismul, nu trebuie să-ți pierzi speranța. Poate că vei reuși să-ți îndeplinești un anumit obiectiv la nivel profesional sau vei reuși să ai acele îmbunătățiri legate de muncă sau să găsești acel job. Deci greul va trece. Nu dispera pentru că greul va trece. De asemenea, chiar și dacă vorbim de bani, acest 4 de bâte îmi vorbește de o creștere economică. Dar este adevărat, această creștere economică nu vine din cer. Vine în urma propriei voastre munci și felul în care voi vă dezvoltați. Dar ea va veni. Dacă vorbim de relații, îmi anunță stabilitate în relațiile voastre, cei care sunteți deja într-o pereche. Puteți avea parte chiar și de o celebrare, un eveniment în relația voastră, că e un botez, că e vreo cununie. Nu trebuie să vă, cum să spun eu, să vă pierdeți speranța. Poate nu neapărat în această săptămână, dar ele sunt pe drum, ca să zic așa. Cei care sunteți singurei, sunt mari șanse aici pentru voi, într-adevăr, mesajul Universului vine un pic mai exact, pentru că voi chiar puteți găsi cu ocazia unui eveniment important, nu știu dacă e posibil să fie și de familie, plecând de la, nu știu, o banală zi de naștere până la, nu știu, m-am mai spus, poate un botez. Asta se pot face. Și mai mereu, de obicei, botezurile se pot face. Dar un eveniment important la care voi aveți șansa, în sfârșit, să obțineți un început stabil din punct de vedere sentimental. Ce ne spune viitorul apropiat? Viitorul apropiat, chiar dacă vine cu acest 9 de spade, vor fi lucruri, cauze externe, care vă vor provoca anumite gânduri negative, o anumită teamă, poate, sau anumite stări așa de insomnie. E posibil, într-adevăr, să în această săptămână, în mod particular, să aveți parte de o anumită așteptare destul de dificilă în a rezolva anumite situații profesionale sau a găsi poate un job, dar așa cum bine am văzut, ele vor veni. Acum eu trebuie să vă spun un lucru pe care l-am spus și în lecturile anterioare când am vorbit strict de partea asta astrologică. Dragilor, voi deocamdată până pe 26 în mare parte, după 17 se mai atenuează, dar cam până pe 26 și din punct de vedere astrologic, să zicem așa, nu sunteți extraordinar de bine aspectați din cauza pozițiilor planetare, dar odată cu 17 ianuarie și succesiv, după, când anumite planete vor intra în semnul vostru, o să simțiți pur și simplu schimbarea de la această stare de stres, de nesomn, de așteptare dificilă, de, cum să spun, de griji, de neîncredere posibil, pentru că ne poate vorbi și de neîncredere, mai ales în persoanele noi cunoscute, să fiți destul de sceptici, ceea ce până într-un punct nu este rău, da? Să fii un pic precaut. Dar este într-adevăr, săptămâna aceasta pentru voi va fi o săptămână în care veți fi destul de alterați, așa, destul de obosiți. Cum am mai spus, nu neapărat din cauza voastră, ci pur și simplu din cauza, mai bine zis,
unor efecte din exterior sau unor persoane din exterior sau a unor situații din exterior care vă vor pune un pic așa pe jar. Ce potențial aveți? Un 10 de monede. Potențialul vostru, să știți că derivă foarte mult din, cum să spun eu, ori dintr-o relație solidă cu cineva care are și putere financiară, mai ales dacă vorbim pe partea sentimentală. Dar această carte, în mod specific, efectiv îmi spune ceea ce v-am spus un pic mai înainte vis-a-vis de partea asta astrologică, și anume, chiar dacă în această săptămână lucrurile nu sunt așa cum voi le doriți, trebuie să vă spun că ele vor veni curând. Potențial există și încă unul foarte mare, mai ales dacă vorbim din punct de vedere financiar. Eu aș spune, dat fiind faptul că avem două arcane majore, avem practic cât un element din toate. Avem bâte, avem săbii, avem monede, avem cupe. Avem toate cele 4 elemente. Dragilor, din punctul meu de vedere, trebuie să vă spun, atât de simplu este. În primul și în primul rând, nu vă lăsați afectați de ce vine din exterior. Pentru că potențial există. Aveți grijă la comunicarea cu ceilalți. Planul vostru merge înainte, chiar dacă cu mici asperități și chiar cu perioade de-astea de du-te vino, ca să zic așa. Dar mie acest 10 de monede îmi spune că ele vor veni curând, iar atunci când vor veni pe perioade lungi de timp. E posibil să se preconizeze, nu neapărat în această săptămână, poate în săptămâna următoare, să se preconizeze un progres, o mutare posibil de loc pe parte profesională, dar care vouă să vă aducă niște îmbunătățiri. De asemenea, unii dintre voi, chiar dacă nu obțineți în această săptămână un job, sunt șanse să-l obțineți într-o firmă familiară în care sunt implicați anumiți membri ai unei familii, că sunt 2 frați, 2 surori, că e tată, fiu, mamă, fiică sau, nu știu, sunt implicați mai mulți membri ai aceleiași familii. De asemenea, dacă vorbim de bani, veniturile vor crește. Da? Chiar dacă în această perioadă veți avea atât cât este necesar, nu mai mult, de ele vor crește. Adică este o situație în progres. Chiar și cei, așa cum am mai spus, cei singurei, îmi spune că veți cunoaște pe cineva în perioada următoare. Eu aș zice că până la sfârșitul lui ianuarie. Îmi cer scuze dacă s-a auzit un țipăt, nu este de la mine, m-a speriat și pe mine. Am un vecin care din când în când simte nevoia să mai tragă cât un țipăt gen Tarzan, așa. Nu știu, sper că nu s-a auzit și dacă s-a auzit îmi cer eu scuze. Haideți să vedem care e mesajul îngerilor pentru voi pentru această săptămână. De la Elahiah, care ne spune victoria va veni curând, exact ce îmi spun și celelalte cărți. Curajul trebuie să fie primordial și chiar dacă în acest moment simți că nu ai curajul necesar, voința necesară, caută-l pentru că el există în interiorul vostru. Așa cum am mai spus, nu este prima lună a anului, nu este una tocmai bună, ca să zic așa, pentru voi, dar știți cum e, după fiecare furtună răsare soarele, așa că nu fiți demoralizați pentru că lucruri bune vor veni pentru voi. Contează, desigur, cum le veți mânui și cum le veți face benefice pentru voi. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru această săptămână. Eu vă doresc tuturor să
aveți sănătate. După cum bine ați văzut mulți, nu am mai putut să public gripa asta care circulă până toată Europa. Mi-a cam venit și mie de hack. Sunt încă în perioada de recuperare, dar sunt aici. Eu vă doresc toți cei care încă poate sunteți bolnăviori să vă faceți bine, să nu vă lăsați, să aveți așa speranța că va fi bine și să vă mulțumesc, desigur, tuturor pentru răbdare, ca de obicei, și pentru înțelegere, că asta este lucrul cel mai important. Până data viitoare, când ne vom regăsi la o nouă lectură, tot binele din lume, multă sănătate tuturor și multă energie pozitivă. Așa că, până la următoarea lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!